Dragilor, voi toți cei care mă urmăriți constant, știți deja că atunci când public o rețetă încerc să o vă dau cu toate secretele sau ponturile posibile. Pentru ciorba de perișoare în special am avut multe astfel de mici ponturi pe care le-am încercat, pentru că fiecare carte de bucate din colecția mea, de la cea mai veche până la cea mai nouă, conține o rețetă de ciorbă de perișoare. Imediat vă spun ce secrete am găsit. Ingrediente: 500 de grame de carne tocată de vită cu 20% grăsime, 2 oase mari de vită, aproximativ 1 kg, 40 de grame de orez, încă 20 de grame de orez, 30 de grame de unt gras, 10 grame de sare, o jumătate de linguriță de piper negru măcinat, un ou sau 2 albușuri, 3 cepe mici, 2 ardei grași verzi potriviți ca mărime, o țelină mică de preferat cu tulpină, 2 morcovi mici, 2 rădăcini mici de pătrunjel, 4 linguri de suc concentrat de roșii, aproximativ o jumătate de litru de borș, o legătură de leuștean și o legătură de pătrunjel. În toate rețetele vechi de ciorbă de perișoare pe care le-am consultat, se cerea o bucată de carne de vită cu tot cu os. Carnea se separa în gospodărie și se toca, iar oasele se puneau la fier cu legume. Evident, noi cumpărăm acestea separat. Menționez totuși că se poate folosi și carne tocată amestec, vită cu porc, fără probleme. Soțul meu, de fapt, așa preferă. Așadar, așezăm oasele într-o oală încăpătoare și peste ele adăugăm un morcov mic, o rădăcină mică de pătrunjel sau chiar un păstârnac, o ceapă mică și o bucată de țelină care poate fi cu tot cu coajă. Acoperim cu apă. Eu am folosit aici 2 litri și jumătate de apă, puțină sare și punem pe foc. Lăsăm la fier cam 50-60 de minute cu focul mic, ca oasele să-și lase gustul. Adunăm spuma atunci când este nevoie. Pregătim legumele pentru ciorbă. Recomandarea mea este să folosiți atunci când aveți ocazia tulpina de la o țelină mică tânără. Acest secret îl știu de la o altă gospodină și de când l-am aflat îl folosesc mereu. Are o aromă și un gust mult mai intens decât rădăcina, așa că profitați când este sezonul. Tocați și o ceapă mică, un morcov, o rădăcină mică de pătrunjel sau un păstârnac și ardei gras verde. Puneți 2, nu unul. Ardeiul gras împreună cu tulpina de țelină dau un gust foarte bun. Am să mai toc 2-3 feliuțe de rădăcină de țelină. Am terminat cu legumele pentru ciorbă. Am să mai pregătesc doar leușteanul. Pentru perișoare, tocăm o legătură de pătrunjel, foarte mărunt. În rețetele pe care le am, de obicei se folosește mărar, dar mie nu-mi place deloc. Voi puteți folosi dacă vreți. Și tot pentru perișoare, tocăm mărunt o ceapă mică. Acum, ce punem în perișoare ca să iasă moi și gustoase? Ca să iasă moi, punem orez, dar nu oricum, ci pe jumătate fiert. Și o să vedeți cum. Și ca să iasă gustoase, punem puțin unt gras. Acesta este un secret găsit într-o singură carte de bucate și anume în Dictatura gastronomică a lui Bacalbașa. Cum procedăm? Punem untul într-o tigaie cu focul foarte mic. Adăugăm ceapa tocată mărunt. Deoarece untul conține și o fracție de apă, ceapa nu se călește, ci doar se înnăbușă în unt. Ținem 2 minute, apoi adăugăm orezul și mai lăsăm 1 minut. Stingem cu 250 de ml de supă de oase. De unde? Din oala care fierbe pe foc, desigur. De ce e bine să gătim orezul? Pentru că el absoarbe destul de mult lichid
iar dacă nu îl hidratăm noi înainte, atunci el va înghiți umiditatea din carne, ceea ce va face perișoarele mai tari. Lăsăm ca ceapa și orezul să absoarbă supa de oase îmbogățită cu unt, apoi oprim focul. Lăsăm puțin să se răcească. Peste carnea tocată adăugăm pătrunjelul, 10 grame de sare și este important să cântăriți sarea pentru perișoare, altfel pot ieși fade, piperul, orezul, dacă vă iese mai zemos, nu scurgeți nimic din lichidul lui, îl puneți cu totul, și un ou întreg. În multe rețete se stipulează 2 albușuri în loc de un ou întreg, dar de obicei se face asta la ciorba de perișoare a la grec, unde gălbenușurile se bat cu smântână și se toarnă în zeamă. Compoziția de carne trebuie să fie doar suficient de consistentă cât să-și mențină forma rotundă. Altfel, mai adăugăm puțină supă de oase. Ca să ne dăm seama dacă mai înghite supă sau nu, trebuie să folosim mâna. Este suficient de moale, eu nu am să mai adaug altă porție de supă. Acum trebuie amestecat bine. În timpul acesta, sarea dizolvă o proteină din carne, care se comportă ca un lipici și dă o coeziune mai bună perișoarelor. Formăm biluțe rotunde din carne, nu foarte mari. Aici am supă de oase strecurată. O punem din nou pe foc și în ea adăugăm legumele tocate. Imediat ce ajunge din nou la fierbere, adăugăm și perișoarele. Fierbând și legumele și perișoarele deodată, economisim timp. Nu vom amesteca 5 minute. Acum, trebuie să menționez că cel mai corect este să fierbem întâi perișoarele, să îndepărtăm bine spuma, apoi să adăugăm legumele. Doar că durează mai mult. Un alt mic pont este să adăugați puțin orez și în ciorbă. Am văzut asta odată la bunicul meu și mi-a plăcut foarte mult. Face ciorba mai consistentă. După aproximativ 20 de minute, legumele și perișoarele sunt fierte, așa că este timpul să adăugăm ingredientele acre, respectiv sucul de roșii și borșul. Acestea se pun de obicei la sfârșit, deoarece legumele fierte în mediu acid pot rămâne tari. Acest efect este cel mai vizibil în ciorbele cu cartofi. Borșul îl fierbeți în prealabil ca să ajungeți la aceeași temperatură cu cealaltă zeamă. Nu îl puneți tot, ci acriți după gustul vostru. Eu am folosit 350 de ml. Dacă mai este nevoie, mai dregem gustul și de sare. Stingem focul și adăugăm leuștean din belșug. Aceasta este ciorbița mea de perișoare. Sper să vă placă. Poftă bună, dragilor, numai bine!